Jurnalele RTT. A fost cutremur de intensitate mare în dimineața de 3 noiembrie. Seismul cu magnitudinea de 5,4 pe Richter ne-a zguduit la ora 6:50. Cutremurul cu epicentrul în zona seismică Vrancea s-a resimțit în România, Bulgaria, Moldova și Ucraina, dar nu toată lumea l-a sesizat. Au fost însă mulți brașoveni care și-au dat seama ce se întâmplă, dar nu s-au panicat. Ați simțit cutremurul de dimineață? Să știți că nu. Deci de ce? Că am fost de serviciu și dimineața când am venit, m-am pus puțin în pat și n-am avut. Mi-a zis soția, zice, știi că a fost cu tremur? Nu l-am simțit. E, cred că e singurul care nu l-am simțit până acum. Da, câteva secunde, da. Era pe un fel de 7 fără un sfert. Și, da, da. Ce, cum ați simțit? Ce ați observat? Pe patul așa, da, foarte... câteva secunde sau cam așa. Și nu foarte puternic. Nu, eu stau la etajul 4 și probabil că poate cei mai de sus au văzut altfel. Da, ceva, dar foarte scurt. Și a părut, da, foarte, acum pe la 6:30, cam așa ceva a fost. Nu mai știu exact, dar știu, eram în pat. Și ce ați observat? Nimic. Ce, s-a mișcat ceva? Vitina un pic a făcut un zgomot. Ce-i cu zgomotul ăsta? Dar practic de secundă, atât. În cazul producerii unui cutremur, există câteva reguli de bază care pot salva viața celor care le aplică. În urma cutremurului produs în această dimineață nu s-a înregistrat niciun apel la numărul 112, ceea ce ar trebui să cunoască toată lumea este faptul că în cazul producerii unui cutremur este foarte important să ne păstrăm calmul. Trebuie să ne adăpostim sub oglindă sau sub pereți de rezistență. Nu este recomandat să părăsim locuința, nu este recomandat să fugim pe scări sau să folosim liftul. Unele telefoane au o aplicație care anunță producerea unui cutremur cu câteva secunde înainte. Cei care au astfel de aparate au fost avertizați și în această dimineață. Aplicația indica magnitudinea, locul în care a fost epicentrul și oferea câteva sfaturi utile, inclusiv îndemna la vigilență pentru că ar putea urma replice ale cutremurului. Reprezentanții Departamentului pentru Situații de Urgență au precizat că nu a fost vorba de un mesaj ro-alert. O casă de pe drumul de Poiană a ars ca o torță miercuri seară. Pentru că era o zonă greu accesibilă, iar casa în flăcări era foarte aproape de șosea, singurul loc din care s-a putut interveni a fost strada. Pentru ca pompierii să poată lupta cu flăcările care amenințau și casele din apropiere, circulația pe drumul de Poiană a fost întreruptă. Pompierii au intervenit timp de aproape 3 ore. Am fost anunțați de izbucnirea unui incendiu la o casă, pe drumul care face legătura între municipiul Brașov și stațiunea până Brașov. La fața locului s-au deplasat imediat 3 echipaje cu apă și spumă, 2 autoscări și un echipaj smurd. Când au ajuns forțele de intervenție la fața locului, incendiul se manifesta generalizat la întreaga construcție. S-a intervenit pentru localizarea și lichidarea incendiului. Intervenția a fost dificilă, s-a lucrat la înălțime, dar am reușit să localizăm incendiu astfel încât să nu se extindă și la celelalte case situate în imediata apropiere. S-a intervenit prompt și ofensiv asupra focarelor de incendiu. Din fericire, în urma acestei intervenții nu s-au înregistrat victime. Așa arată acum casa, pentru că structurile de la acoperiș afectate de foc au fost îndepărtate pentru a nu constitui un pericol. Locatarii din zonă spun că imobilul nu era locuit și că este posibil ca oamenii ai străzii, care obișnuiau să se adăpostească în casă, să fi cauzat incendiul. În 3 noiembrie, Armata Română sărbătorește Ziua Vânătorilor de Munte. Unul dintre cei care au purtat cu onoare această uniformă este colonelul în retragere Marin Stănescu. A fost vânător de munte în al doilea război mondial. Recent a împlinit 102 ani, ocazie cu care a fost vizitat de militarii brașoveni, care i-au urat multă sănătate. Bucuria fostului ofițer a fost cu atât mai mare cu cât, dintre toate distincțiile importante pe care le-a primit de-a lungul vieții sale, cele pe care le apreciază cel mai mult sunt cele militare, în frunte cu virtutea militară. Batalionul 2 vânători de munte. Aia a fost cu comanda mea.
erați? Au făcut soldații mei eroism. Mi-aduc aminte, eram în tinda unei biserici. Unul trăgea dintr-un pom, urcă din pom, și dacă o trăgea și omul ăsta dată, sărgentul Floricel l-a văzut. S-a dus în tine vicei și a pus pușa drept în el. Veteranul de război este cetățean de onoare al orașului Vișeu de Sus încă din anul 2003, deși acum locuiește în Tohanu Vechi, Zărnești. La nepoata sa, cunoscuta cântăreață și dirijoare de cor, profesoara a liceului Iohannes Honterus, Claudia Mirițescu. Să vedem dacă ne seamănă profilurile. Dacă semănăm unul cu altul. Da. Dacă semănăm unul cu altul. Semănăm? Da, parcă mi-ai fi nepoată. Parcă ți-aș fi nepoată, nu? Parcă. De ziua vânătorilor de munte, colonelul Marin Stănescu a rememorat drumul pe care l-a parcurs în război când îmbrăca uniforma acestei arme. M-am dus în armată voluntar la 18 ani. După aceea? Am fost gradat. Imediat m-au făcut ofițer al armatei române. În ce an, mai știi? În ce an? În ce an? 42. Când era luptă mai grea. Și de unde până unde ai fost tu cu armata? De unde până unde? Cu cine ai luptat? Zi aia, de unde ai fost? Până unde? De la Cotul Donului până unde te-ai dus? Păi de aici până la Cotul Donului. De la Cotul Donului până la Berlin. De 3 ori a fost rănit, dar de fiecare dată a revenit pe front. La 3 noiembrie 2022, vânătorii de munte din România împlinesc 106 ani de existență a acestei arme. La 29 octombrie 2022, colonelul Marin Stănescu a împlinit 102 ani și a fost contemporan cu întreaga istorie glorioasă a armei pe care a slujit-o cu credință și dragoste de patrie. Varianta montană a celebrelor Untold și Never See va fi în Poiana Brașov la începutul lunii martie. Massive va fi primul festival din centrul și estul Europei, care îmbină muzica de calitate, sporturile de iarnă și muntele. Între 3 și 5 martie 2023, la prima ediție Massive, se așteaptă aproximativ 50.000 de participanți. Ne dorim să aducem experiența Massive în România, în Poiana Brașov, să construim o nouă poveste de succes în România care să atragă cât mai mulți turiști și din țară, dar și din străinătate, într-un parteneriat cu autoritățile locale, cu mediul economic de aici, din Poiana Brașov. Ne dorim ca prin ceea ce facem noi să transformăm Poiana Brașov în cea mai importantă destinație pentru tinerii din Europa. Massive promite să aducă pe lângă vibe-ul de festival și activități pentru cei care iubesc muzica, distracția și sporturile de iarnă, dar și pentru cei care caută mereu provocări noi. Conceptul festivalului Massive este Free Your Wild Side. Este un eveniment foarte important, este vestea pe care foarte mulți brașoveni o așteptau. Am primit multe întrebări în acest an, dar ce se întâmplă cu Massive, când va fi? Pandemia ne-a obligat să așteptăm până în 2023 și iată că în martie 2023 avem această certitudine. Vom avea un eveniment de mare anvergură, un eveniment de muzică pentru tineri care să poziționeze Poiana Brașov drept o destinație adresată în primul rând tinerilor.
Evenimentul va avea loc pe platoul Pârtia Bradul din Poiana Brașov și în alte locuri din stațiune. Suntem parteneri, nu contribuim financiar. Am pus la dispoziție zonele din Poiana care permit organizarea unui astfel de eveniment, astfel încât activitatea de pe pârtii să nu fie afectată. Dimpotrivă, să lucrăm în a completa oferta aceasta pe care o au la ora actuală schiorii și practicanții de sporturi de iarnă și snowboarderii cu un eveniment relevant. Vor fi două scene mari cu instalații și amenajări de zăpadă și gheață pe platoul de la Pârtia Bradul. Alte scene și music spoturi vor fi montate prin stațiune, unde participanții să poată trăi cea mai intensă experiență de la munte din Europa Centrală și de Est. Va fi un hibrid, un festival care are atât componenta muzicală pentru iubitorii de distracție și iubitorii de muzică electronică, dar nu numai, și muzică de muzică bavareză, muzică retro, și în completarea acestei experiențe de entertainment vine și o parte de sporturi de iarnă. Fiecare apreschi va fi integrat în oferta de divertisment cu program separat, artiști separați, toate sub umbrela Massive. Joi dimineață se repeta la Sala Patria pentru concertul săptămânii. Filarmonica începe luna noiembrie cu un concert cu 4 soliști, în cadrul căruia Orchestra Sinfonică a Brașovului cântă alături de corul de cameră Preludiu, lucrări din creația compozitorilor Joseph Haydn și Johannes Brahms. Preludiu sărbătorește o jumătate de secol de existență, iar joi 3 noiembrie susține un concert la Sala Patria, alături de Orchestra Sinfonică a Brașovului, dirijată de maestrul Andrei Stănculescu. Celebrul cor a prezentat în cei 50 de ani de existență mai bine de 2500 de concerte pe marile scene din România și din străinătate. Andrei Stănculescu are deja o bogată experiență dirijorală și este unul dintre cei mai tineri dirijori care au pășit pe scena Ateneului Român. Soliștii concertului sunt artiști vocali brașoveni, soprana Silvia Micu, mezzo-soprana Antonella Barant, tenorul Liviu Iftene și basul Dan Popescu. Jurnalele RTT.